Bună ziua, prieteni! Astăzi începem cu viața sumbră, periculoasă și destul de neplăcută a asasinilor medievali. Acele figuri umbrăcioase care se strecură prin sălile castelelor și străzile întunecate, schimbând istoria cu o sabie și o șaptă. Hollywoodul îi poate înfățișa ca fiind cool, dar adevărul este că a fi asasin medieval era cu adevărat îngrozitor. Așadar, să începem. Să fim clari, nimeni în Evul Mediu nu se trezea dimineața și spunea: știi ce? Aș vrea să înjunghi un nobil în gât pentru 12 monede de argint și onoarea de a mă ascunde într-un butoi timp de 3 zile. A deveni asasin nu era o carieră. Era mai degrabă ultima stație a unui tren al vieții care a luat o întorsătură groaznică. Majoritatea asasinilor medievali nu erau solitari, misterioși antrenați în temple de munte. Erau țărani disperați, soldați căzuți în disgrație, foști hoți cu o țintă decentă sau oameni atât de departe de radarul societății încât puteau ucide un om și totuși să nu fie remarcați în recensământ. Dacă erai înstărit, nu deveneai asasin. Angajai unul. Dacă aveai un titlu, pământ sau chiar o capră pe numele tău, erai în conducere. Dar dacă tocmai scăpai din închisoarea datelor, aveai reputația de a rezolva probleme și puteai să te furișezi într-o tavernă fără să fii văzut. Felicitări! Cineva, undeva, era pe cale să strecoare un portofel cu monede peste masă și să șoptească un nume. Și acel nume nu era unul plăcut. Nu ți se cerea să le elimini pe gob, fermierul tăcut care cultiva anați. De obicei era un baron corupt, un episcop cu prea mult aur sau cineva cu 12 gărzi de corp și un șanț cu apă. Plata era tentantă, slujba îngrozitoare, dar până când cineva se gândea la asta, nu mai avea nimic de pierdut. Nici familie, nici viitor și, cu siguranță, nici asigurare dentară. În plus, să nu uităm de lipsa absolută a beneficiilor profesionale. Fără pensie, fără glorie, fără seri libere. Nu puteai să-ți pui un afiș pe care să scrie eliminări silențioase la programare. Trebuia doar să rămâi tăcut, să te miști repede și să nu spui niciodată nimănui cu ce te ocupi. Mai ales nu cu voce tare, la o bere, la han. Da, sunt vânzător ambulant de covoare. Pe Tlemur? Da, nimeni nu visa să devină asasin medieval. Ajungeau acolo pentru că lumea îi mesteca și îi scuipa purtând o glugă și ținând în mână un pumnal ruginit. Nu erai ru, nici măcar nu erai ticălosul. Erai nota de subsol care îi făcea pe toți nervoși și probabil că nu trăiai să te bucuri de bani. Să spulberăm primul mit. Asasinii medievali nu se antrenau la lumina lumânărilor într-o mănăstire ascunsă, cu mentori înțelepți și muzică de flaut inspiratoare în fundal. Nu exista un montaj, profesori sau discursuri motivaționale. Dacă învățai ceva, era să nu mori la primele încercări. Majoritatea asasinilor nu erau profesioniști antrenați. Erau amatori disperați, cu un simț al orientării decent și abilitatea de a se cățăra în liniște, fără să strănute. Dacă aveai experiență militară, era grozav. Asta însemna că știai să ții un cuțit corect. Dacă nu, ei bine, să înjunghi pe cineva este destul de intuitiv, dar să scadi după aceea cu ambii riniți intacti. Asta necesită îndemânare sau noroc. De obicei, doar noroc. Nu existau manuale, întâlniri de orientare ale Bresley, instrucțiuni de siguranță. Nu ți se învăța cum să recunoști un sosie sau unde își păstrează nobilii ieșirile din dormitor. Îți dădeai seama în timp ce atârnai de pervazul ferestrei, întregându-te dacă tocmai te furișasei din nou în camerele servitorilor. O travă era o încercare și eroare, cu accent puternic pe eroare. Uneori funcționa, uneori ținta ta se amezea ușor și devenea mai suspicioasă în privința supei sale. Uneori, bei din cupa greșită. Nu exista o linie telefonică medievală pentru controlul otrăvirilor. Doar speranță, presupuneri bazate pe plante și un stomac puternic. Sigur,
Dacă aveai noroc, și mă refer la norocul de la loterie, puteai să înveți câteva abilități de la hoț sau mercenar. Poate că un asasin mai în vârstă ți-a arătat cum să mergi fără să scârții pe pietrele pavajului. Dar mentoratul nu era ceva obișnuit. Era rar și de scurtă durată, deoarece asasinii nu se pensionează. Ei dispar. Antrenamentul cu arme, uită de el. Nu purtai o sabie lată. Aveai un pumnal pe care îl furasesei de la un paznic, poate un garo dacă te simți extravagant, și orice altceva încăpea sub mantaua ta fără să facă zgomot. Deci, nu erai un maestru al artelor marțiale din umbră. Erai un tip cu mâini bătătorite, pași silențioși și o relație profund nesănătoasă cu aleile. Succesul nu venea din antrenament. Venea din supraviețuire. Ai învățat să ucizi făcând-o repede, neglijent, apoi dispărând înainte ca cineva să-ți poată schița chipul și să-l lipească pe ușa unei biserici. Pe scurt, educația ta a fost brutală, practică și nu a oferit nicio ceremonie de absolvire. Doar vânătăi, pete de sânge și realizarea înfiorătoare că erai pe cont propriu. Să vorbim despre motivul pentru care ai devenit asasin în primul rând. Bani reci, grei, zgomotoși, delicios de cheltuiți. Promisiunea lor te-a adus în această situație. Dar, în realitate, ai fost plătit cu minciuni. Când cineva angajează un asasin, nu dorește o relație pe termen lungi. Dorește un serviciu unic, fără hârtii și, ideal, fără martor, inclusiv tu. Îți oferă o pungă cu argint, jumătate acum, jumătate când treaba e terminată. Asta dacă se simt generoi. Dar uite care e treaba. Când treaba e terminată, e un cod pentru după ce verificăm că nu ai dat-o în bară, că nu ne-ai făcut de râs, că nu ai lăsat urme care să ducă la noi și că nu ai supraviețuit suficient de mult încât să spui cuiva despre asta. Așa că îți faci treaba. Te furișezi prin umbre, îți riști viața, poate ucizi un baron în somn. Nu e frumos, nu e poetic. Și când te întorci, da, în legătură cu plata, clientul a fugit, îmi pare foarte rău. Sau, și mai rău, încearcă să te omoare. Un cuțit în stomac e mai ieftin decât un bonus. Și chiar și când ești plătit, nu e niciodată destul. Nu pentru risc, nu pentru sânge, nu pentru cele 3 zile petrecute ascuns într-un morman de fân, cu purici și remușcări morale. Primești o mână de monede, un semn scurt din cap și un memento. Niciodată nu ai fost aici. De asemenea, un fapt amuzant. Unele contracte erau false, capcane politice. Ți se spunea să asasinezi pe cineva periculos doar pentru a afla că era o momeală cu paznici care așteptau. Felicitări! Tocmai ai intrat într-o operațiune sub acoperire, cu numele tău deja gravat pe spânzurătoare. Și chiar și când afacerea era reală, nu puteai merge la tribunal și depune o plângere. Onorată instanță, aș dori să-l dau în judecată pe Lordul Edmund pentru încălcarea contractului de asasinat. Singura instanță pe care o vedeai era cea în care tu erai exponatul. Așa că ai învățat să iei ce puteai, să ceri plata în avans și să nu ai încredere în nimeni. Nici măcar în micul scrib unsuros care jura că această slujbă îți va schimba viața. Așa a fost, mai ales că ți-a scurtat-o. A fi asasin însemna să trăiești cu promisiuni încălcate și să dispar înainte ca ele să te distrugă. Dar ai acceptat slujba. Ai fost mințit în privința plății. Probabil că vei muri. Acum, să vorbim despre echipament. Uită de romanele fantastice și jocurile video. Nu existau lame retractabile pentru încheieturi, bombe fumigene, pumnale fermecate sau arbalete care se pliau perfect în cizme. Trusa ta de unelte era formată din orice puteai fura, ascuți sau ascunde sub o mantie zdrânțuită fără să facă zgomot. Dacă aveai noroc, adică găseai o monedă de aur în pantoful unui mort, aveai norocul să ai un pumnal bun. Nu era ornamentat, nu era curbat ca un dinte de dragon. Era doar ascuțit. Sperăm că fără rugină și, ideal,
unul care să nu miroasă ca ultimul tip pe care l-ai înjunghiat cu el. O travă exista, desigur, dar nu era la fel de fascinantă ca o picătură lentă într-un pahar de vin. Majoritatea otrăvurilor medievale erau imprevizibile, făcute din plante, minerale sau intestine de broască. Unele acționau instantaneu, altele durau ore întregi. Unele făceau victima să vomite timp de 2 zile, după care se recupera, mai furioasă și acum foarte suspicioasă în privința tocanelor. Frânghile erau ocazional utile. Puteai să sugrum, să te cațeri sau să legi ceva cu ele, dar era bine să știi să le folosești repede, pentru că nimic nu strică atmosfera mai mult decât să încerci să te lupți cu cineva în timp ce mormăi. Stai, care nu merge sub din nou. Cringy. Eficiente, da, dacă aveai una, știai cum să tragi cu ea și nu încercai să o introduci în pala deghizată în aranjament floral. Majoritatea asasinatelor erau de aproape și personale. Nu era timp pentru ținte elegante, ci doar pentru acțiune rapidă, silențioasă și, cu puțin noroc, nu prea murdară, ca să poți scăpa. Și nu aveai rezervă. Dacă lama se îndoia, se rupea sau cădea într-o fântână. Era timpul să improvizezi. Poate o țiglă de ardezie, un cui ruginit. Merita să încerci. O cataramă de pantoși cu intenție. Vermirii despre. Îți purtai uneltele ascunse în tivuri, cizme sau în interiorul pâinii scobite, dacă era nevoie. Și le țineai aproape, nu pentru siguranță, ci pentru că, în meseria asta, arma ta era cel mai bun prieten, șeful tău și singurul tău plan de pensie. Nu existau îmbunătățiri, nu te jucai cu echipamentul între misiuni. Nu ilustraiai echipamentul. Te rugai să nu te trădeze în timpul atacului, pentru că, în cele din urmă, nu arma era cea care ucidea. Erai doar tu, slab echipat, de la care se aștepta să faci minuni cu o lingură și o rugăciune. Asasinii nu erau angajați să elimine beții la întâmplare pe străduțe întunecate. Nimeni nu te plătea să-l înjunghi pe Jeff, fabricantul de lumânări somnoros. Țintele tale erau importante. Nobini, episcopi, ofițeri militari, uneori chiar membri ai familiei regale. Și acești oameni erau foarte greu de ucis. În primul rând, erau dârzile. Nu una sau două, ci 10. Înarmate, blindate și bine hrănite. Unele păzeau fața, altele spatele. Unele stăteau pur și simplu acolo, arătând intimidant, provocându-te să clipești greșit. Petreceai zile întregi memorând traseele patrulelor, scârțiturile ușilor și exact câte trepte trebuia să urci înainte ca noaptea cu asteme să aibă nevoie de o pauză. În al doilea rând, erau zidurile. Castelele nu aveau verande. Aveau porți, ferestre de tragere și șanțuri pline de lucruri care mușcă. Dacă nu cădeai în apă, tot trebuia să-ți faci gri pentru ferestrele de tragere și uleiul clocotit. Da, ulei clococit. Descrierea postului tău includea posibilitatea de a fi ars pe rug pentru că te-ai uitat. În al treilea rând, erau servitorii și personalul, ducătarii, scribii și grăjdarii. O singură privire greșită din partea ta și ei șușoteau capitanului gărzilor mai repede decât puteai spune, sunt doar un ierborist. Asasinii nu se luptau doar cu săbiile. Se luptau cu bârfele, iar bârfele medievale se răspândesc cu viteza luminii dacă asta înseamnă că cineva își păstrează capul. Și, în sfârșit, ținta ta reală, paranoica, pe bună dreptate. Acești oameni erau înconjurați de trădătorii, rude care le revendicau titlurile și 3 duzinii de oameni care se prefăceau că îi plac. Nu mâncau fără un degustător. Nu dormeau fără 3 încuietoi la ușă. Unii chiar dormeau în paturi false sau schimbau camerele ca într-o versiune mortală a jocului scaunele muzicale. Și nu te entuziasma dacă auzi că participă la un festin. Da, vor fi beți, dar și tu vei fi. Și tot va trebui să treci de gărzile regale, 3 câini, un bufon foarte vigilent și 50 de martori care țin rezervoare.
Chiar și pentru a te apropia de ținta ta ar putea dura săptămâni întregi. Să te dai drept servitor, să mituiești o cameristă, să te ascunzi în butoaie. Și când momentul va sosi în sfârșit, vei avea o singură șansă. O singură șansă precisă, perfectă, fără zgomote și fără sânge, ca un fantomă care dispare în noapte. Sau ai fi devenit următorul exemplu public, atârnând de poarta castelului cu un semn pe care scria: bună încercare. Să fim sinceri, când îți imaginezi un asasin medieval, probabil îți imaginezi rogi negre elegante, bretele de piele, poate o glugă misterioasă fluturând în lumina lunii. În realitate, arătai ca un păstor de capre bolnav cu ceva de ascuns. Deghizările în Evul Mediu nu erau tocmai la modă. Nu aveai mantii croite la comandă sau armuri retractabile. Aveai tot ce puteai găsi: zdrențe de țăran, o mantie de călugăr cu 2 mărini mai mare sau rămășițele unei uniforme de gardian care încă mirosea a fostul proprietar. Scopul era să te integrezi. Dar a te integra însemna să arăți ca toți ceilalți care nu se spălase de 2 săptămâni. Șchiopătau din cauza unor răni vechi și aveau spasme nervoase din cauza malnutriției. Nu părei suspect din cauza mantiei. Părei suspect pentru că ți ajustam mereu centura pentru a ascunde un pumnal înfășurat în tifon. Și uită de măști. Nu existau opțiuni pentru bărbați. Majoritatea acoperitoarelor pentru față te făceau să arăți ca un lepros, ceea ce era grozav pentru a evita conversațiile, dar groaznic pentru a participa la petreceri. Dacă cineva te întreba cine ești, trebuia să gândești repede. Sunt fratele Tobias. Mă ocup de rugăciunea tăcută și de întreținerea acoperișului. Chiar dacă presupunem că ai reușit să treci de paznici, familiile nobile nu erau pline de idioți. Servitorii observau fețele necunoscute, mai ales pe cele care se împiedicau de oalele de noapte și nu știau cum se numea pisica bucătarului. Tu erai mereu unul dintre ei. Nu te-am mai văzut niciodată, în afară de momentul în care ai fost lovit cu un sfeșnic. Și dacă deghizarea ta a funcționat, felicitări. Acum trebuia să rămâi în rol ore întregi, prefăcându-te că nu observi toate persoanele care treceau pe lângă tine și care meritau să fie înjunghiate. În plus, perucile nu existau. Dacă trebuia să arăți mai în vârstă sau mai tânăr, nu aveai de ales decât să-ți murdărești fața, să clipești din ochi și să speri că nimeni nu se va apropia suficient de mult încât să observe că barba ta era lipită cu miere. Adevărul era că deghizarea ta nu te proteja. Îți oferea poate 5 minute de confuzie. După aceea, trebuia să dispari, să devii invizibil sau foarte, foarte convingător. Și dacă cineva îți descoperea adevărata identitate, să zicem că nimeni nu vrea să fie asasinul prins în spălătoria episcopului, îmbrăcat în veșmânt de călugăriță și cu o sabie în mână, mai ales într-o zi de sărbătoare. În Evul Mediu, dacă erai asasin, nu aveai o echipă. Nu aveai un ajutor cu o arbaletă, un alchimist inteligent într-un ascunziș secret sau un coordonator care să-ți dea pergamente codificate și încurajări calde. Aveai doar pe tine, un pumnal ruginit și probleme grave de încredere. Nu existau bresle, cel puțin nu unele pe care să te poți baza. Și dacă existau zvonuri despre o frăție de asasini, erau mai mult discuții de tavernă alimentate de mine și de plictiseală. Era mai probabil să întâlnești o fantomă decât un alt ucigaș profesionist care voia să-și extindă rețeaua. Desu izolarea, pentru că în meseria ta, cu cât mai puțini oameni știau de existența ta, cu atât trăiai mai mult. Fiecare contact era un risc. Fiecare limbă slobodă era o potențială funie. Nici măcar clientul tău nu-ți știa numele real. Și dacă îl știa, tu deja îți planificai ieșirea. Companie. Ridicol. Prietenii puneau întrebări. Iubiții observau vânătăile, petele de sânge și de ce dormeai mereu cu un cuțit sub pernă. Nu te puteai stabili. Nu-ți puteai permite. O singură greșeală,
O singură persoană care te recunoște într-o piață și toată viața ta se transformă într-o cursă spre cel mai apropiat canal. Chiar și colegii tăi infractori păstrau distanța. Hoții și contrabandiștii erau sociabili. Tu erai tipul care făcea oamenii să dispară. Te temeau sau, mai rău, te vedeau ca pe o povară ambulantă. Nimeni nu voia să împartă tocană cu cineva a cărui ocupație putea atrage o mulțime înarmată cu torțe. Și nu te aștepta la simpatie. Nu puteai spune nimănui cât de greu era să dormi după ce strangulasei în tăcere un episcop corupt. Dacă vorbeai despre meseria ta, oamenii presupuneau că minței sau că erai periculos și nu se înșelau. Așa că îți păstrai secretele, cicatricile și armele pentru tine. La Han, stăteai în colțul cel mai întunecat, cu spatele la perete, ochii mereu ațintiți spre ușă. Nu beai niciodată prea mult. Nu stăteai niciodată mai mult de o noapte. Nu-ți spuneai numele decât dacă cineva te plătea mai întâi. Și chiar și atunci, probabil că nu era numele tău real. A fi asasin medieval însemna să perfecționezi arta de a dispărea. Nu doar în mulțime, ci din fiecare viață pe care nu ai apucat să o ai. Să zicem că ai acceptat slujba. Ai planificat trăzeli. Ai mituit portarul potrivit. Te-ai deghizat într-un coșar foarte convingător. Și apoi ai înghețat. Poate că ținta s-a întors neașteptat. Poate că era cu copilul ei. Poate că ai început să tremuri în cel mai prost moment posibil și mâna cu care țineai cuțitul a tremurat ca o veveriță speriată. Ghici ce? Acum e timor. Pentru că eșecul unui asasin medieval nu era o palmă peste mână sau o evaluare proastă a performanței. Era o moarte publică, dureroasă și extrem de teatrală, care implica adesea frânghii, foc, roți sau dispozitive ascuțite din fier cu nume precum deliciul zdrobitorului de oase. A rata uciderea însemna să dai în bară întreaga operațiune. Ținta ta a supraviețuit și a spus imediat tuturor că cineva a încercat să o omoare. Dintr-o dată, nu mai erai o umbră. Erai un om căutat, cu o descriere detaliată și probabil un schițat grosolan lipit pe fiecare perete de tavernă pe o rază de 30 de metri. Iar gardienii pe lângă care te furișasei odată, acum erau motivați. Uneori, nici măcar nu trebuia să-ți faci gri pentru ținta ta, ci pentru clientul tău. Dacă eșuai, nu mai erai un atu. Erai o povară. Cineva care putea fi torturat, interogat sau chiar mai rău. Vorbit. Chiar cei care te-au plătit ar fi primii care ar pune un al doilea contract pe capul tău. Și nu existau a doua șanse. Nu, îmi pare rău. L-am aluncat. Voi încerca din nou mâine. Aveai o singură șansă, un singur moment. Și dacă o ratai, cel mai bun lucru pe care îl puteai spera era să mori repede, înainte ca cineva să afle cine te angajase. Eșecul însemna și rușine. De genul tăcut, umilitor. Nu doar că nu reușeai să ucizi, nu reușeai să fii invizibil, să fii perfect. Iar pentru asasin, perfecțiunea însemna supraviețuire. Orice altceva era ca și cum ți-ai fi pictat o țintă pe spate și ai fi început să exersezi discursul tău final. Nu conta câte misiuni îndeplinisești înainte. Nimănui nu-i păsa că reușisei de 12 ori. Pentru că în această profesie ești la fel de bun ca ultima ta ucidere. Și dacă ultima ta ucidere nu se întâmpla, era mai bine să încerci să fugi. Așa că ai reușit. Planul a funcționat. Pumnalul a lovit cu precizie. Fără țipete, fără paznici, doar o cădere curată pe podea și o persoană foarte importantă care acum nu mai era. Felicitări! Acum fugi să-ți salvezi viața. Pentru că a fi un asasin de succes în Evul Mediu nu însemna să bei vin pe acoperiș în timp ce orașul arde în spatele tău. Însemna să fugi pe străduțe lăturalnice cu sângele cuiva pe cizme și un câine care deja îți adulmeca urma. Nu exista turul victoriei, nici băutura cu colegii după misiune, nici discuția informală cu clientul. Nici măcar nu aveai un moment să-ți admiri opera. În clipa în care lama ta lovea,
Noua ta misiune devenea să scapi de toți cei care acum voiau să te omoare în moduri din ce în ce mai creative. Gărzile veneau, ușile erau încuiate, cai legați în cealaltă parte a orașului. Probabil, sângeres, trebuia să-ți planifici ieșirea înainte de a ucide. Rute, deghizări, locuri sigure de refugiu. Poate un barcagiu care îți era dator, sau cel puțin nu punea întregări, pentru că orașul urma să fie închis în câteva minute. Nimeni nu voia un scandal, iar închiderea însemna porți închise, puncte de control înarmate și o duzină de bărbați furioși cu săbii, care tocmai primiseră schița ta aproximativă și fraza poate înarmat și extrem de agresiv. Și să vorbim despre client. Presupunând că intenționau să te plătească, nu aveau de gând să te întâlnească într-o tavernă confortabilă, cu un zâmbet și o felicitare de mulțumire. Probabil că și ei ar fi dispărut, pentru că un asasin care tocmai a terminat o treabă este cea mai periculoasă persoană în viață. Știai prea multe. Ai dovedit că poți intra în locuri în care alții nu pot. Așadar, chiar și când ai reușit, ai plecat cu monede într-o mână și o țintă uriașă pe spate. Și ce ai câștigat? O săptămână în care ai dormit în hambare, ai mituit capitanii de feribot, te-ai bărbierit în întuneric și te-ai dat drept fratele Lucian, încercând să te amesteci printre călugării care se îndreptau spre est. Pentru că succesul nu însemna supraviețuire. Însemna să o iei de la capăt într-un oraș nou, sub un nume nou, cu și mai mulți oameni care te căutau de data aceasta. Da, ai reușit să ucizi. Acum fugi că te țin picioarele. De parcă nu era destul de mizerabil să fii asasin medieval. Sărac, vânaci să dormi în locuri care miroseau a capră. Trebuia să te descurci și cu paranoia extrem de creativă a oamenilor din jurul tău. Pentru că în Evul Mediu, asasinii nu erau doar temuți, ci erau considerați blestemații. Pentru țăranul obișnuit, nu erai doar un ucigaș cu glugă. Erai o creatură necurată care șoptea demonilor și-și ungea lama cu măruntaie de broască sub luna plină. De ce altfel ai fi putut să te furișezi pe lângă gherzile și să dispari în întuneric? Logica nu era tocmai populară pe atunci, dar superstiția, aceea era peste tot. Unii credeau că asasinii puteau să-și schimbe forma. Alții susțineau că erai invizibil dacă nu te scăldai în apă sfințită. O poveste populară sugera că asasinii făceau pacturi cu spiritele pădurii și puteau să sufle moartea prin pereți. Imaginează-ți că treci printr-un sat și auzi o femeie murmurând: "Nu-l prinde noț." Ar putea blestema copilul. Chiar și uneltele tale erau suspecte. Purtarea unui pumnal. Era clar că fusese forjat într-o forjă blestemată. Folosirea otrăz nu era chimie, era vritorie. Și probabil că o amestecai cu un deget de la picior tăiat sub luna sângerie. Ai crede că această temă te-ar putea ajuta. La urma urmei, oamenii te evitau, nu-i așa? Dar realitatea era și mai rea. Mulțimile superstioase nu ieșit. Nu pun întrebări. Aruncă cu pietre, aprind focuri și strigă lucruri de genul: "Ardeți-le înainte să cheme fulgerul." Reputația ta îi făcea pe oameni să reacționeze exagerat. În clipa în care cineva murea în mod neașteptat, din cauza unei boli, a unui accident, a sufocării cu un os de pui, cineva șoptea: "Poate a fost omul umbrelor. Poate a fost el." Puteai fi vânat doar pentru că existai în același sat cu o moarte suspectă. Asta însemna că trebuia să continui să te miști. Mereu, dacă stai prea mult, dintr-o dată un preot suna un clopot în timp ce 5 fermieri furioși țin furci în mână, de parcă ar fi așteptat acest moment toată viața lor. Și Doamne ferește dacă erai prins cu ceva cât de cât ciudat. Ierburi uscate, monede ciudate sau chiar un accent străin. Asta era tot ce îi trebuia pentru ca cineva să strige ivrăjitor și să aprindă o torță. Într-o lume în care se credea că monștrii purtau fețe umane, a fi prea tăcut, prea deștept sau prea rapid te făcea o amenințare. Și în logica medievală,
Amenințările trebuiau să moară repede și, de preferință, în flăcări. Otrav, arma elegane a zazinului. O ucidere liniștită, fără mizerie, fără țipete, fără oțel pe os, doar o înghițitură, o clătinare, un ostat și gata. Asta e teoria. În practică, a otrăs pe cineva în Evul Mediu era ca și cum ai încerca să câștigi o bătaie la bar cu ceai de plante și o atitudine proastă. În primul rând, otrăvurile nu erau de încredere. Nu aveai acces la cianura purificată sau la o pastilă mică și elegantă etichetată dezastru rapid. Aveai plante, ciuperci, minerale, poate ocazional câte o broască rioasă. Trebuia să adun, să macin și să vânezi. Și chiar și atunci, ținta putea avea dureri de stomac și să-i reînnoiască angajamentul față de echipa sa de gardă anti-asasin. Nu exista nicio măsură științifică. Nu dozai cu precizie. O analizai din ochi. Un vârf de cuțit prea puțin și nobilul vomită pur și simplu și anulează cina. Un vârf de cuțit prea mult și mor din cauza frigului înainte de a fi servit primul fel de mâncare. În plus, bucătăriile medievale erau haotice. Nu puteai pur și simplu să intri și să asezonezi supa cu mătrăgună. Trebuia să mituiești sau să te dai drept bucătar, să te strecori înăuntru fără să te uite nimeni sau, cel mai rău, să încerci otrăvești o mâncare care ar fi trecut prin 3 degustatori și un câine. Da, un câine. Și dacă victima ta era un nobil, nu mânca doar mâncare. Tratau totul ca pe o operațiune militară. Mesele erau gustate, binecuvântate și adulmecate de toată lumea, de la administrator la bufon. Până când mâncarea ajungea în farfurie, trecuse de mai multe controle de securitate decât o nuntă regală. Chiar presupunând că făceai asta, strecurai o travă. Nu era detectată și ținta chiar o mânca. Următoarea parte era extrem de imprevizibilă. Unele otrăvuri durau ore întreg, altele zile. Într-un minut, ținta ta râde de o glumă. În următorul se ține de stomac și cere să-și vadă astrologul. Și dacă supraviețuiau, zici pe cine ar da vina? Nu pe bucătar, nu pe degustător. Pe tine, omul tăcut cu cunoștințe despre plante și ochi zvicnind. Deci otrăvirea nu era eficientă. Era riscantă, lentă și plină de variabile, niciuna dintre ele în favoarea ta. Și dacă erai prins, nu aveai parte de o moarte rapidă. Erai interogat cu unelte până când mărturiseai că i-ai otrăvit pe toți, de la duce la câine. Ai crede că, dacă ai schimba cu succes cursul istoriei înlăturând un tiran, sabotând o linie genealogică regală sau reducând la tăcere o amenințare politică, cineva și-ar aminti numele tău. Nu, erai un asasin. Asta însemna că numele tău nu era menit să fie ținut minte niciodată. În cel mai bun caz, erai un zvon. O figură cu glugă, un străin cu odreci sau omul tăcut care nu-și termina niciodată berea. Ai fi putut să scoți cel mai legendar hit al secolului și tot ai fi șterșit cu o moarte misterioasă în registrul oficial. De fapt, acesta era și scopul. Clientul tău nu voia o poveste. Voia o negare plauibilă. Cu cât mai puțini oameni știau cine a făcut-o, cu atât erau în siguranță și cu atât era mai puțin probabil să ajungă otrăviți de propriul asasin. Așadar, numele tău era îngropat în momentul în care treaba era terminată. Dacă foloseai măcar unul real, nu îți semnai munca. Nu te luptai, nu pstrei trofei, nu existai în afara momentului crinei. Și dacă cineva îți știa numele, era un capăt liber. Și în profesia ta, capetele libere aveau o durată de valabilitate foarte scurtă. Și uite de onoare, nu existau medalii pentru tăcere, nici monumente de piatră pentru omul care oprea un război cu un singur pumnal în noapte. Dacă un nobil dorea o statuie, își comanda una. Primeai o cutie de lemn, un mormânt nemarcat sau, dacă lucrurile mergeau foarte prost, un cap pe o țepă etichetat trădător. Uneori, numele tău era cunoscut doar pentru a putea fi blestemat.
Deveneai un avertisment șoptit. Nu supăra pe rege. Îți amintești ce s-a întâmplat cu Lordul Ulrich? Da, și omul care a făcut-o a dispărut ca o fantomă. Aceasta a fost moștenirea ta. Nu faimă, nu frică, ci doar absență. Nu trebuia să lași nicio urmă. Trebuia să dispari. Și dacă ai rămas suficient de mult timp pentru a fi cunoscut, a fost o greșeală fatală, pentru că în lumea medievală, eroii erau amintiți. Asasinii erau șterși. Deci, ai supraviețuit. Ți-ai făcut treaba. Ai reușit chiar să fii plătit. Un miracol în sine. Acum tot ce trebuie să faci este să stai discret, să ții capul plecat și să ai încredere că clientul tău va onora înțelegerea și îți va proteja identitatea. Corect. Greșit. Pentru că în lumea asasinărilor medievale exista o regulă și mai sacră decât să nu fi prins. Nu avea niciodată încredere în nimeni, mai ales în persoana care te plătește. Clientul tău, fie el un nobil, un comerciant sau un episcop cu ambiții și o morală foarte relaxată, nu te-a angajat din respect. Te-a angajat pentru că aveau nevoie să se facă ceva groaznic. Iar tu erai cea mai ascuțită unealtă din umbră. Odată ce treaba era finalizată, deveneai o povară. Știai prea multe. Știai cine pe cine voia mort. Când, de ce și, eventual, cât erau dispuși să plătească pentru asta. Asta te făcea periculos, nu doar pentru dușmanii lor, ci și pentru ei înși. Deci, ce făceau? Tu ignora. Au negat că te-au întâlnit vreodată. Sau, mai rău, au trimis pe altcineva după tine să facă curățenie și să încheie contractul cu ceva mai ascuțit decât cerneala. Au existat chiar cazuri în care clienții au făcut rezervări duble, angajând un asasin să facă treaba și un altul să-l omoare pe primul imediat după. Fără rambursări, doar risc redus. Și dacă îndrăzneai să șantajezi un client, amenințând că îl vei expune, asta era îndrăzneț. Și, de asemenea, ultima ta greșeală. Pentru că oamenii puternici din Evul Mediu nu negociau cu asasinii. Îi zdrobeau. Dacă clientul tău ar fi avut o firmă de onoare, o specie într-adevăr rară, s-ar putea să fii plătit și lăsat în pace. Dar chiar și atunci, tot ar trebui să presupui că te privezi de la distanță cu cineva care deja ascuțea oțelul și îți memora mersul. Tu erai secretul care nu putea vorbi, umbra care nu putea rămâne. Nici măcar succesul nu era suficient pentru a câștiga încredere. Pentru că, în ochii lor, dacă ucideai odată, puteai ucide din nou. Și nimeni, nici măcar persoana care te-a angajat, nu voia să fie următorul. Să presupunem că ai învins cumva sorții. Ai supraviețuit crimelor, minciunilor, otririlor, tridrilor. Ai supraviețuit dușmanilor tăi, angajatorilor tăi și probabil propriului tău simț moral. Acum ce faci? Te pensionezi? Absolut deloc. Pentru că în Evul Mediu, asasinii nu primeau planuri de pensionare. Nu existau banchete de rămas bun, nici căsuțe liniștite la mare, nici pensii plătite în monede de aur și șapte de recunoștință. Nu te estompai într-o viață pașnică, dispărei sau murei, adesea ambele. Problema era simplă. Nu erai niciodată în siguranță. Chiar dacă renunțai la slujbă, trecutul tău nu. Aveai prea multe secrete în cap, prea multe nume în memorie și prea mult sânge pe mâini. Oamenii nu voiau să fii pensionat. Voiau să fii uitat, ceea ce de obicei însemna îngropat. Și chiar dacă nimeni nu venea după tine, și asta e un mare dacă, trebuia să trăiești cu o temă constantă că cineva ar putea. Că un nou asasin, tânăr și dornic să se dovedească, tocmai primise un contract pentru o figură obscură care fusese, cândva, cineva periculos. Așa că ți-ai schimbat din nou numele. Te-ai mutat într-un sat unde nimeni nu punea întrebări. Te prefăceai că șchiopătai, vindeai ierburi, te prefăceai că ai lucrat cândva ca gardian. Dar chiar și atunci nu dormeai bine. Aveai multă mile. Stăteai mereu cu fața spre ușă. Îți țineai pumnalul sub podea, lângă punga cu monede pe care nu o atingeai niciodată,
pentru că încă mirosea a bărbatul de la care o câștigai. Și nici în tine nu puteai avea încredere. Ani de crime în tăcere și evadări rapide ți-au afectat creierul. Fiecare bătaie în ușă te făcea să tresare. Fiecare străin de pe drum te putea recunoaște. Te-ai oprit din visat pentru că visatul era periculos. Nu puteai iubi, nu puteai relaxa, nu puteai râde prea tare. Trăiai ca o fantomă care se preface a fi un om. Adevărul era că nu exista un scop final pentru un asasin medieval. Doar o estompare lentă și rece în obscuritate. Mereu în mișcare, mereu în căutare, până într-o zi ai alunecat în întuneric și nimeni nu a observat. Și poate că asta era tot ce puteai spera. Probabil că ți-ai dat seama deja. A fi asasin medieval nu era un romantism întunecat. Nu era nobil. Nici măcar nu era profitabil. Era o carieră sumbră, ingrată, de scurtă durată, înfășurată în pânză pătată de sânge și urmată de o mulțime de oameni care te voiau mort. Nu ai rezista nici o săptămână, poate nici măcar o zi, pentru că ai începe cu presupuneri greșite. Că ai fi elegant, în control, o șaptă în întuneric. Dar ceea ce ai fi de fapt este înghețat, flămând și la o singură presupunere greșită distanță de laț. Te-ai strecura în oraș, cu pelerina strânsă, gata de acțiune, doar pentru a descoperi că ținta ta și-a mutat locația. Gărzile sunt beți, dar gata să apese pe trăgaci. Iar băiatul de la grajd căruia i-ai plătit pentru informații, tocmai te-a trădat pentru o cană de bere și o bucată de pâine. Ai înghețat la momentul nepotrivit. Ai înjunghia tipul nepotrivit. Ești observat de servitoarea cuiva care ți-a văzut odată fața lângă capelă. Și dintr-o dată nu mai ești o umbră. Tu eti problema. Și apoi ce? Fugi, dar nu ești obișnuit cu terenul medieval. Noroiul, pavajul denivelat, numărul absolut nebunesc de găini scăpate pe stradă. Aluneci, caz, ești abordat de un gardian pe nume Thomas, care tocmai a fost părăsit și caută o scăpare. Și să presupunem că supraviețuiești. Apoi te confrunți cu consecințele. Fără aliați, fără onoare și fără viitor. Doar 7, suspiciune și conștientizarea tot mai mare că, chiar dacă reușești, cel mai bun lucru la care poți spera este să mori bătrân și singur, ascunzându-te în spatele unui nume fals într-un sat care încă mai crede în zâne. Deci nu ai rezista. Și, sincer, nici nu ar trebui să încerci pentru că viața de asasin nu era grozavă. Era o mașinărie crudă care mesteca oamenii și nu scuipa decât umbre. Oferea putere fără pace și scop, fără un loc în lume. Tu nu ai făcut istorie. Te-ai șters din ea. Și singurul lucru care te aștepta la sfârșit era tăcerea. O tăcere pe care nimeni nu o punea la îndoială, pentru că nimeni nu-și amintea că ai fost acolo. Înainte de a fi temuta regină a Macedoniei, Olimpul era cunoscut sub numele de Mertail, o prințesă meloiană din ținuturile tribale accidentate ale Epirului. Poporul ei pretindea că se trage din Ahile însuși. Și indiferent dacă sângele eroilor curgea cu adevărat în venele ei, un lucru era sigur. Aceasta nu era o femeie născută pentru a fi în afara istoriei. Încă de la o vârstă fragedă, Mirtle a fost impregnată de mister și ritualuri. Educația ei a fost modelată nu doar de politică, ci și de profeții, drepturi extatice și respect pentru zeii antici. Nu era genul de prințesă care zâmbea și broda tapiserii. Nu, era atrasă de șerzi, semne prevestitoare și ceremoniile frenetice ale cultului lui Dionis, unde femeile dansau desculze în lumina lunii și invocau divinul în stări de transă. Legătura ei cu zeii nu era performativă. Era personal. Nu se încina doar, ci înruchipa. Conform unor surse antice, probabil scrise de bărbați atât îngroziți, cât și fascinați, ea ținea șerzi sacri în camerele ei și chiar le permite să se încolăcească lângă ea în pat.
Fie că acesta era un fapt literal sau genul de calomnie pe care femeile puternice o atrag ca pe muște, nu vom ști niciodată. Dar a rămas în urmă. Pentru aliații ei, o făcea divină. Pentru dușmanii ei, o făcea periculoasă. Adevărata ei putere nu începea pe un câmp de luptă sau într-o sală a tronului, ci în licărirea neliniștitoare a luminii torței, printre șaptele preoteselor și corpurile încolăcite ale șerpilor. Povestea noastră a ajuns aici. Nu uitați să vă abonați pentru mai multe povești.